Benzinărie. De ce te învârți, mă? Cald afară. Hai, păniță, că nu mai pot de cald, că spui mânușile și pe motor, hai. 3 motoare mișto, unul sunt eu, motocoto, 6 oameni și o vacanță mult așteptată în față. 3 tuturi turcoaz prinse în poze. Băieții, cu stabilirea frecvențelor de la intercomuri, unul făcut cu o noapte înainte prindea doar radio, discuții despre scule, pentru noi, da? Camere foto, una nouă luată special pentru această vacanță a fost uitată acasă. Pe scurt, trecerea în revistă a detaliilor. Stare încărcată de dorința de a pleca de acasă, de a motocicli 17 zile și a descoperi locuri, senzații și oameni noi, de a petrece timp prețios de concediu. Te pupăm din Bosnia! Într-o parte a lumii în care nu ajunseserăm până atunci. Bosnia și Herțegovina. De când s-a stabilit clar destinația și gașca veselă, au urmat întâlnirile dese la bere, menite să ajute la o organizare cât mai eficientă a vacanței, clar. Au fost introduse pe harta vacanței drumurile de off, must rides de la Carpathian Two Wheels Guide și citite și răscitite articole și impresii ale altora ce fuseseră înainte pe acolo. Și să nu uităm de nelipsitul Excel. Bineînțeles și mulcăratul și puțin utilizatul cort, lista cu medicamente și alte câteva chestii. S-a stabilit traseul de plecare București-Orșova și ora 14, așa cu noaptea în cap. Iar locul întâlnirii emoționante, ca de fiecare dată, benzinăria. Drumul de plecare de cele mai multe ori este cel mai anost, dar cu cel mai mare avânt în a porni. Așa s-a întâmplat și de data aceasta. Din benzinărie, cofeina la limitele necesare în sânge, hidratarea de rigoare și intercomurile grupate, fetele între ele și băieții între ei, iată-ne puși în fața drumului ce avea să ne surprindă cu tot ceea ce urma să se întâmple. Prima oprire am făcut-o aproape de Craiova, unde s-au mâncat faimoasele șnițele de drum de la pachet, made by Marina, și unde s-au pus echipamentele de ploaie. Începuse și un vânt turbat ce a stabilit ca prima noapte să fie petrecută la Orșova, urmând ca dimineața să plecăm direct spre Belgrad. Când e toată lumea cu casca, cu tot... Păi stai că mă pun la bicef. Nu prea a fost așa pentru că fetele, tot vorbind între ele continuu, sunt fabuloase fetele astea de găsesc continuu chestii de discutat, nu? S-au trezit, la propriu, în graniță la porțile de fier. Au rămas surprinse și nu prea înțelegeau ce căutau acolo. Mulțumesc frumos! Erau deja setate pe Orșova, că acolo o să rămână în prima noapte, mai ales că ora era 7 seara. Când am plecat de acolo, a zis că merge să bem vinul ăla burit cu gheață și... Hai să în Orșova. Da, eu nu beau niciodată când conduc, să știi. După aia cum conduci din Orșova până în... Băieții mustăceau pe sub căști, nu ne băgăm prea mult în seamă reacțiile lor. Și uite cum, vineri, în ora 8 spre 9, cred, motociclim pe malul sârbesc al Dunării. Băieții, și noi motoarele, ne-am bucurat din plin de toate curbele malului sârbesc, în timp ce fetele îi tobombăneau în discuțiile lor din intercomuri, bineînțeles. Detaliile siropoase pe canalul de YouTube Motorcycling 2. Ne-am oprit într-un sătuc de trecere, la 5 cola, o Fanta și 3 plinuri de benzină pentru noi, să se pună țara la cale și să se mai potolească băieților din viteza cu care voiau să găsească, așa cum spuneau ei, un loc mișto pe malul Dunării, unde să noptăm. Păi nu stăm la restaurantul ăsta? Rezervat pentru noi, cu alte cuvinte. Și-au dat seama la acea terasă că între timp câștigasem o oră. Serbia este cu o oră în urma României și, bucurându-se de ora primită cadou, băieții au realizat că suntem la 2-3 ore distanță de Belgrad și că nu avea niciun sens să mai oprim în alt loc decât acolo. Așa că, imediat booking, rezervat apartament pentru 2 nopți în Belgrad și gata, la drum.
S-a scris și proprietarei și s-a spus că vom ajunge în jur de ora 22:30, după calculele băieților, și am plecat direct spre capitala Serbiei. Era deja întuneric, dar avântul atât de mare, iar vorbele spuse de polițistul cu față senină de la una dintre barierele din Serbia au reîmprospătat și însuflat dorința de a ajunge cât mai repede în Belgrad. Hello! Razumemo srpski. Srpski, no. Where are you going? We are going to Belgrad tonight. Okay. Thank you. Ne-a întrebat unde mergem și ne-a urat un drum bun și un spor la băutură. Treba și el, la ce vrea, a văzut și el proiectoarea aia de tir și... Zici că ai de alea, neoane, sunt motor, nu? Trebuie să le strângi. Ăla din dreapta, din stânga bate în jos. N-am unde să le prind, mă, deci pe creșbarurile astea care intră în jos să moară măsa, deci așa m-am chinuit o grămadă să prindă. Foarte bine să lumineze gropile. Oh, ce trist e și ăsta. Am ajuns la cazare cu o jumătate de oră mai devreme decât i se spusese gazdei. Băi, ce motociclete avem! Băi, ce gagici avem! Am ajuns mai devreme. Da, mă de oră. Noi am crezut Dacă mergeți ca nebunele. Ai auzit, Luci? Vorbeam cu motocicletele. Ce? Vorbeam cu motocicletele, care e problema? S-au tras sufletele, s-a făcut check-in-ul în cea mai mare grabă și, echipați în haine de turiști, cei 6 de 10, supranumiți și Romanian Drinking Team, au ieșit pe străzile orașului să ia pulsul. Cele 2 nopți și o zi plină petrecute la Belgrad i-au dus pe prietenii mei umanoizi într-o lume a frumosului, a naturaleței feminine, a stării de bine și chiar și bine cântată, a unui oraș ce clar merită vizitat, dar mai ales într-o atmosferă a certitudinii că locul alege omul. Știți care e faza? Că momentele ne găsesc pe noi, nu noi. Cantelavi, știi? Hai! Vorba aia, poetic vorbind, nu? Iar unde locurile cu emoții atrag oameni, acestora nu le rămâne decât să le împărtășească, așa cum le simte fiecare, în parte, și să le trăiască. Apropo, sunt Motocoto și v-am povestit, așa cum am simțit eu, prima zi din toate celelalte zile petrecute din aventura Bosnia și Herțegovina 2018. Abonați-vă la canalul de YouTube Motorcycling 2 și păstrăm legătura.